Zonele vizate pentru acțiunile de prevenire și combatere a braconajului piscicol au fost vadul Oii Giurgeni și brațul Sulina în zona Dunărea Veche. Polițiștii de frontieră din cadrul Gărzii de Coastă au efectuat o nouă acțiune pe linia prevenirii și combaterii braconajului piscicol în zona de competență. În zona trecerii Giurgeni-Vadul Oii au fost depistați doi cetățeni domiciliați în județul Constanța care comercializau, oferind participanților la trafic diferite cantități de pește. În apropierea stației de taxare Vadul Oii Giurgeni, polițiștii au depistat două persoane care comercializau pește pe marginea drumului. Cei doi bărbați în vârstă de 30 și 38 de ani nu le-au putut explica oamenilor legii de unde au luat cele 24 de kilograme de pește, printre care și aproape un kilogram de sturion din specia cegă. Pentru că indivizii nu au putut prezenta documente de proveniență a cantității de pește, polițiștii de frontieră au ridicat-o în vederea confiscării și au predat-o spre valorificare unei societăți comerciale de profil. De asemenea, pe numele celor două persoane a fost deschis un dosar penal pentru valorificarea peștelui fără documente de proveniență. Nici bărbatul în vârstă de 48 de ani din Sulina nu și-a găsit cuvintele în fața polițiștilor atunci când a fost prins în timp ce pescuia cu trei plase monofilament. Atât peștele cât și cei aproximativ 150 de metri de plasă au fost confiscați, iar pe numele celor trei bărbați s-au întocmit dosare penale fiind acuzați de braconaj piscicol.